Pe acest canal astăzi vom juca Among Us din nou pentru că îmi place foarte mult acest joc. Și da, hai să vedem dacă putem să cădem impostor măcar o dată pe acest episod, sper. Și da, nu uitați să apăsați butonul de like și cel de subscribe, să ne strângem o comunitate cât mai mare și cât mai multe like-uri. Și hai să vedem. Hai, start. O spus să nu-i dăm rush, adică să ne ducem direct spre el. Thanks Green. Helga, Iar server nara care nu vrea să dea start. Find a match. Haide. Rainbow, uite. Serios? Cred că nu o să putem să jucăm. Haide, încarcă-te, vreau să joc măcar o dată. Perfect. Hai, start. Da, avem viteză de merg. Hai, start. Ce-i pus pe Serios? Chiar așa? N-ați putea să dăm start? N-ați putem să jucăm? Mă las așa. Stai că spun Nord America, curează Europa. Este. Nu-mi place culoarea asta. Dă-mi purple. Și cu asta. Hai. Impostor direct, ia. Impostor? Frumos. Ok. Primul meci n-am avut noroc. Deci... În primul rând, de ce? Îmi pare rău, dar nu. Vreau să am un meci serios de Among Us. Pot sau nu pot? Alb și îmi pun nume. Mă las alb frumos, așa. Perfect. Hai să vedem. Ok, hai. Bine. Perfect. Cooldown-ul are 10 secunde, nu știu. Noi le vom preface, nu mai știu, eu a vorbit română, că facem testul ăsta. Avem kill amândoi. Nu s-a dus. Am crezut că-i... Am crezut că nu-i de a meu. Easy. Cooldown-ul 10 secunde, foarte puțin cooldown. Mai aștept pe unul să... Perfect. 3 kill-uri aici, s-o făcut. Va da report. Este. 4 kill-uri, wow. Hai că e bine. Încă 2 kill-uri. Trebuie să facem un double kill. Pink. Purple o scrie clear, pink. E pink. Doamne, hai bă, gata. Meci de impostor câștigat. Am înțeles, ăștia pe Discord, ori în aceeași cameră. Una din două. Nu trebuie să-i lăsăm să... Las că avem cooldown 15, 14, 13. Trebuie să facem un double kill. Bro, double kill. GG. A jucat bine și mă bucur că am căzut din prima impostor. Gata, am episod.
Nu. Așa. Așa. Haide. Erau intra pink. Stai. Să scriu sorry. Sorry pink. Chiar sorry. Scuze-mă. Doamne. Dar nu, ei... Stai, de sorry că el practic s-a vorbit între ei să mă voteze pe mine, dar eu cu... cel care nu era impostor, eu și cu celălalt impostor am votat pe Pink și unul care nu erau cu ei l-au votat tot pe Pink, că au crezut că chiar Pink o, dar ei 3 l-au votat pe el, că știau că pe mine, știau. Ok, 5, 4, hai încă o dată impostor, 2 ori la rând impostor, ia, haide. Hai că vreau prea mult de acum. Mi-a dat unde ești, vreau toată mâna. Aoleu, cât stați fără. Și-am lung. Ok, hai. Facem asta. La ce tot scriem? Mă să fac asta din lângă communication. După aia pe... Ok. Îmi crezi că trebuie să ies din lobby. Că-mi place lobby. Stai că să-l urăsc. Cred că mulți dintre voi urăsc. Ok. E francese. E Pink, cred. Nu sigur, dar cred. Ok. Fac testul ăsta. Ok, green a fost găsit. O, 2 a fost... Deci cine a venit? Stați. E Pink. Stați. It's Pink. Nu sunt sigur, dar cred că it's Pink. E Pink. El a venit din... El a venit? Sau a venit dinspre laborator? O poți să ai pe un care o să vedem dacă e impostor? It's not an impostor. Vreau să fac un double kill. Și la task-uri nu avem cum să câștigăm communication. Ok, asta mă să dau... Vreau să jur că negru, dar... asta este, meci mai prost. Mă bucur că am câștigat meciul ăla de impostor. Ei dau speedrun la kill-uri. Joacă bine ca kill. Fac repede kill-uri. Impostorii. Impostor. Nu fost dau exit to game. Ok. Exit to the game. Ieși. Asta nu e bun. Mă bagă ceva cu mine. It's for normal. Naruto. Eu Sasuke. Naruto și Sasuke. Bine bă, 2021. Bine. De 2 ori la rând. Bine la rând. Da. Nu facem testul ăla? Sigur. De chiar. Vino înapoi. Naruto și Sasuke. Sasuke l-a omorât pe Naruto. Du-te! It's blue. It's blue. It's blue. E blue. Stai Naruto. Bă, hai bă, dă-o în mama, mă zic că ăștia hai că Sasuke.
Naruto 1. Naruto 1. Ia, 2021, votează Naruto 1. Mala. Easy, bro. Easy. Was not an impostor. Cum am câștigat, bă. Yay! Sorry, Naruto. Sorry. Sorry, bro. Sorry, bine. Sorry, not sorry. Nu, chiar îmi pare rău. Dar nu l-au crezut, dar ei erau pe... Eu erau amândoi lângă, ori erau pe Discord. 6, dau live. Hai la 8. Nu, perfect. 5, 4. Avem ca o viteză de melcă, da. Lasă, hai. Te rog, impasta. Du-te! Cred că episodul ăsta se iasă blan rău de tot. Deci pe buni. Mamă. Ok, nu pot. De chiar. Bravo. Doamne, ce m-am speriat. Vreau să mă duc în specimen. Să zic că, bă, eu eram în specimen, vezi că nu sunt eu. Ok, l-a găsit. Luna. Composter. Red? Eu sunt red? Nu. Red e dus. Purple. Nu e nimerit. Eu dau skip. Alb-negru, bravo, boss. Composter, doamne, și nume au ăștia. Composter. Și mi s-a resetat cooldown-ul. Hai, bă. Ia vreau să mă duc composter, nu-i composter. Asta e composter, l-am omorât. De ce ai dat, bă, asta? De ce ești rătat? Bă, nu are lui composter. Vezi că fain. Bă, dar vreau să... Nu știu dacă unde... Unde-i composter? Doamne, și nu mi-au ăștia, să-i român. Ești român? Composter, ești român? Stai, composter mai pești? Da, composter, ești român? Am crezut că e impostor iar. Ok, dar mie acesta chiar... Nu. Episodul ăsta chiar a fost foarte bun. Mi-a plăcut. Composter. Cred că e composter. La compostor. Cred că... E ceva interesant. Composter, cred că chiar cred că e român. Nu știu dacă trebuie să înțeleg că e român. Composter. Deci îmi place de gata de acum. Ăsta e numele meu preferat. Dacă mă omoară... Nu cred că e... Asta era purple? Stai, da, boy. Da, purple. Da, boy și... Așa să știu. Mă duc în specimen. La parcă am... Ok, PF n-a murit, nici Black, da, boy n-a murit. Composter. A murit composter, nu? El va fi composter. Where? In office. Composter. Composter, doamne. Dar ce nume își pun ăștia? Composter.
Dar cred că e român. Da, scriu. Composter. Ești român? Composter, ești român? Mă vota pe mine? Nu mă vota, nu cred. Adică eu... Stai, ce culoare sunt eu, că nici nu știu. Ce culoare sunt? Doi posări minic. Ăsta albastru, m-a votat. Să care din prima. Cine se știe, se știe. Băi, am fa... crezi că am skin. Gata, am find the task. Ok, mă duc după composter. Composter, tu ești dragă? Nu. Composter? Mă stau cu lights. O trecut la pe lângă mine. Fugi. Fugi. Ok. Composter mai trăiește? Da. Dacă îmi zici unde corpul, dacă e în laborativ, e composter. Votează... Da. Ăștia votează random. Random să fie. Bine, nu votez prea random, că îl votez pe composter. Composter, wow, play. Where? Eu zic că e maro. Eu zic că e maro. Dante. Da boy. Kebab prea. Composter. Pufu bo. Composter. Și nume. Bun. Hai să-ți lights-ul. Ok. What? M-au scos din joc. Ok. Asta a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Acolo când trebuie să apăsați butonul de like. Pa, pa.